O, bună, astăzi la subscribe. Dacă nu update în Brookhaven. Două case noi. Vom vedea una. Numărul 5 pe o casă nouă. N-am prins vorba pe aia. Totul am verificat înainte ca să postez. Nu se poate ascunde în frigider. Da, așa, dacă mă găsiți, aveți un mic bonus la concurs. Tot ce puteți critica Infinita Box. Două băi cum două chestii noi. Abonați. Eu nu probă, da. Eu concursul explicație ce se face hacker și să le foarte multe chestii. Verificăm eu cu toate, pentru că da. Al doilea premiu și al treilea. Al treilea robot și cât toate pesurile din Brookhaven. Detalii pentru concurs. De bunăți. Detaliile sunt atât de șocante. La Madison. Lacul Madison. Da, vezi mai? Trebuie să fac asta undeva secret. Da. Dacă Brookhaven mint blocuri în care eu mint. Bun. Cine va bine? Asta vă poate cătia pe toate 3 probe în Roblox. Prima. Mod Brookhaven. Fun.
Doua probă de Roblox. Parcur. A treia. Ia. 99 de zile, cine stă mai mult? Propriu. Priu. Și cel mai bine. Și a patra. Cel mai surpriză. Să construiți o casă în rugă. Glumesc în aia cu bărci. Trebuie să vă pregătiți până la concurs. Proba din Minecraft. Adică sunt două probe din Minecraft. Parcurul în Minecraft și am construit tot cel mai bine. Proba din Stumble Guys. Nu reușește să stai ultimul. Proba din Brawl Stars. La fel. Da, aveți mare grijă. Că dacă pierdeți, există un preț. Asta a fost detalii. Pa, pa, pa. Ne vedem data viitoare la un nou videoclip.